Cupa! Vivat! Vivat! Deși în amintirei vie moartea fostului rege, prea iubitul nostru frate, și potrivit ar fi ca noi și țara să fim îndurerați și plini de jale, luptându-se gândirea cu simțirea, noi astăzi cu o durere înțeleaptă pe el plângându-l și la noi negându-l. Astfel, pe cea care ne-a fost cumnată, regină pe acest războinic stat, pețit am cucernită bucurie, cu ochi râzând și lăcrimând cu altul, și veseli la mormânt, bocind la nuntă, tot cumpănind plăcerea cu durerea, ne-am însoțit urmând povața voastră, ce-n greaua împrejurare ne-a fost dată. Iubiți curteni, pentru acestea toate mulțumesc! Acum, o Hamlet, fiu precum nepot, de ce-s atâția nori pe fruntea ta? Te rog, iubite Hamlet, lasă doliul. Un ochi prietenos spre rege întoarce și nu căta cu ploapele plecate pe nobilul tău tată în pământ. Fiindcă știi, tot ce trăiește moare, trecând prin viață către veșnicie. Da, doamnă, așa e soarta. De așa? Ce-ți pare atât de neobișnuit? Îmi pare? Chiar este. Ce pare? Nici mantia neagră, bună mamă, nici haine becernite și solemne, nici ceamătul sălbatic și întrerupt, nici lacrimile și roind din ochi, și nici descurajarea dâncă feții, nici toate înfățișările întristării, nu spun ce simt. Dar ele pot părea să le mimeze poate oricine. Ce simt eu trece margine părerii, iar celelalte sunt doar vismânt, dureri. Îi face firii tale cinste, Hamlet, că tatălui închine atâta jale. Dar tatăl tău pierdu și el un tată, și acela pierdut la rândul altul. Iar fiul e dator să țină doliu un timp, dar stăruința ta în doliu pioasă nu-i și nu-i nici bărbătească. E un păcat față de cer, față de morți și față de natură, un gând absurd pe care îl deșteaptă părinții morți. Dar înșiși ei ne strigă de la întâia moarte până astăzi. Așa e dat să fie. Părăsește un doliu inutil și ca pe un tată privește-ne pe noi, să știe toți că ești moștenitorul acestui tron și cu o dragoste numai prejos de-a unui tată pentru fiul său mă plec spre tine. Cât despre dorința de a te întoarce în Wittenberg la școală, ea e dorinței noastre împotrivă. Te rog deci mult, înclină-te, rămâi sub raza caldă a privirii noastre, nepot și fiu și între curteni întâiul. Nu lăsa pe mama să te roage în zadar. Nu pleca la Wittenberg. În toate, doamne, vă ascult supus. Iată un răspuns frumos și chibzuit. Ca mine însumi fii în Danemarca. Să mergem, doamnă. Da? Un surâs pe suflet e consimțirea blândă a lui Hamlet. Și în cinstea ei azi regele nu închină o cupă, fără ca să știe norii prin tunul mare care se repete în ceruri pământeanul tunet. Vivat! Vivat! Haidem.
dacă această carne împietrită s-ar risipi și s-ar preface în rouă, și dacă cel de sus n-ar condamna uciderea de sine. Doamne, Doamne, ce searbăt de prisos, obositor, banal îmi pare rost acestei lumi. E o grădină neîngrijită crescând satarnic. Ierburile rele în voie ne plătesc. Unde am ajuns? Sunt 2 luni de când muri. Deci 2. Ce rege fără seamăn a fost tatăl. Apolon pe lângă acest satir. Și atât de blând cu mama, că nici vântul n-ar fi lăsat mai aspru să se atingă de fața ei. O ceruri! O pământ! Și ne-amintesc cum se lipea de dânsul, ca și cum dorul ei ar fi sporit din chiar destulare lui. O lună, mai bine n-aș gândi. O, ușurință, femeie ți este numere. O lună, nu-i vechi pantoful în care l-a urmat pe tata ca niobe în lacrimi. Ea, chiar ea, fiara fără minte jelea mai mult, iar ea s-a măritat cu al tatălui meu frate. O lună abia, când sarea celor lacrimi înșelătoare îi mai ardea ochii, s-a măritat. Ce grabă desfrânată să se arunce în pat incestos. Nu-i bine așa. Și n-o să fie. Te frânge inima. Dar gura-mi trebuie să tac. Mă închin, alteță. Horatiu, nu mă înșală ochii. Mă bucur că te văd. Eu sunt umilul vostru slujitor. Un bun prieten, astfel vreau să-mi spui. Ce te-a dus din Wittenberg, Horatiu? Marcellus. Alteță. Bernardo. Alteță. Mă bucur că vă văd. Bine ați venit. Dar ce te-a dus aici din Wittenberg, Horatiu? Venii la moartea tatălui Măriei tale. Prietene de școală, râs de mine. Poate ai venit la nunta mamei mele. E drept, stăpâne. Și-a urmat de aproape. Economii, Horatiu. Economii. Fripturile rămase de la moarte au fost servite reci la masa nunții. Mai bine mă întâlneam în cer dușmanul decât să apuc această zi, Horatiu. O, tată, tată, parcă-l văd pe tată. Stăpâne, unde? Mintea mea, Horatiu. Odinioară l-am văzut. A fost un rege bun. A fost un om, Horatiu. Și cât trăiesc, nu cred să văd un altul de asemenea. Stăpâne, cred că l-am văzut azi noapte. Văzut pe cine? Pe slăvitul tată. Pe tatăl meu. Pe regele? Vă țineți uimirea în vreo clipă. Să vă spun minunea, mărturie stând acești 2 gentilomi. Vorbește, te conjur. De 2 nopți, acești 2 gentilomi, Marcelu și Bernardo, stând de strajă în miespustiu de noapte, au văzut o înfățișare semănând cu tatăl Măriei voastre, înarmat la fel. Apare și cu pasul lui solemn și majestos prin fața lor străbate, sub ochii lor uimiți de 3 ori trece și atât de aproape încât îi poate atinge cu sceptrul. Înlemniți de frică, dânsii stau amuțiți și nu rostesc o vorbă. Acestea, tremurând în povestire, astfel că 3-a noapte am stat cu ei și așa precum mi-au spus, la ceasul acela în chip și fapte s-a întâmplat întocmai. În duh, recunoscui pe tatăl vostru. Nu seamănă mai mult o mână cu alta. Unde s-au petrecut acestea? Unde? Sus, pe terasa unde șa de strajă. Nu-i vorbit? Ba da, stăpâne, dar n-a răspuns, deși, cum mi se pare, a ridicat odată capul în sus și parcă ar fi voit să glăsuiască. Dar chiar atunci a cântat cocoșul și cântul l-a făcut să se grăbească și să dispară. Ciudat. Ciudat. Precum trăiesc, e adevărat, stăpâne, și am socotit că e adânc înscris în datoria noastră să vă spunem. E drept. Dar asta mă tulbură, prieten. La noapte stați de strajă? Da, stăpâne. Era înarmat, ați spus? Da, înarmat.
De sus și până jos? Din tălpi în crește. Deci fața, n-ați văzut-o? Ba da, era înălțată viziera. Părea să fie mâniat? Trist mai degrabă decât mâniat. Palid sau roșu? Foarte palid chiar. Și ochii înspre voi și-ați simțit? Cu stăruință. Deși fost acolo. V-ar fi uimit. Da, da. A stat mult timp. Cât nu merg fără grabă până la sută? Mai mult, mai mult. Nu când eram și eu. Și barba lui era căruntă, nu? La fel ca în viață, neagră și cu fire de argint. La noapte stau cu voi, prieteni. Poate mai vine. Sigur sunt că vine. Dacă va lua înfățișare tatei, am să-i vorbesc de s-ar deschide iadul să mă oprească. V-aș ruga pe toți, dacă ați ascuns tot ce ați văzut, păstrați tăcerea voastră și de aici înainte. Acum cu bine, vin la voi înainte de miezul nopții, deci... Supușii voștri. Dragi îmi sunteți. Cu drag vă sunt. Cu bine. Duhul tatei înarmat. Nu-i bine. Mă tem că nu-i semn bun. Să vină noapte. Dar până atunci tăcere. Răul se arată. Chiar dacă abață suflet lumea toată. E totul îmbarcat. Rămâi cu bine, iubită soră. Când e un vânt prielnic și ai vreun mijloc să-mi trimiți droveste, tu să nu dormi. Dar oare te îndoiești? Că despre Hamlet. Ia drept un capriciu favoarea înflăcărată, ce vădește o floare a tinereții, timpurie, nu veșnică. Duioasă, nu eternă. Mireasma și plăcerea unei clipe, nimic mai mult. Atâta doar? Mai mult? Nu. Oh. Poate acum ești dragă. Nici gând urât, nici viclenii nu întină iubirea lui, dar trebuie să te temi de rangui, căci voința nu e a lui. El e supus în altei lui obârșii. Nu-i om de rând ca să-și croiască singur destinul, când destinul țării acestea depinde de alegerea ce-o face. Teme-te de el, prea scumpă soră, și ține afecțiunea ta departe, unde n-ajunge a inimii bătaie. Bun pasnic frica-i! Tinerețea și dușmanii însă și chiar nimeni de nombie. Voi ține minte sfaturile acestea ca straje inimii. Dar, scumpe frate, să nu-mi arăți ca unii preoți răi spinosul drum ce duce către ceruri, în timp ce tu, zglobiu și desmățat, pășești pe drumul ros al desfătării, uitând ce sfaturi dai. Nu te teme. Am stat prea mult. Dar iată, vine tata, Polonius, slăvitul țării sfetnic. La el. Ești încă aici? Pe bord, pe bord, băiete. De un vânt puternic, pânzele sunt umflate, ești așteptat. Te binecuvântez. Și... întipărește-ți câteva povițe. Să nu dai glas, nu, gândurilor tale. Din gând nechipzuit să nu faci faptă. Să fii prietenos, dar nu vulgar. Prietenii, dacă i-ai încercat, să-i prinzi de suflet cu inel de fier. Dar palma nu-ți toci tot întinzând-o oricărui nou venit cu caș la gură. Să nu te cerți. Dar când te-ai prins în ceartă, fă în așa fel să-ți înspăimânți dușman. Să dai urechea, însă ține-ți limba. Părerea ascultă, dar să judeci singur. Pe cât te ține punga, te înveșmântă, dar nu trăznit. Bogat, dar nu bălțat, fiindcă ades pe haine judeci omul. Dar mai ales să fii cinstit cu tine. De aici, precum urmează ziua nopții, tu nu vei fi cu nimeni fățarnic. Drum bun și rot să dea mele sfaturi. Smerit mă închin și bun rămas, stăpâne. E timpul, du-te, slujitorii așteaptă. Ofelia, cu bine, țin minte ce-am spus. Cuvintele le închid în minte, iar cheia vei păstra-o tu. Cu bine! Cu bine! Ce e, fica mea? Ce ți-a vorbit la Ertes? Oh, te rog, stăpâne, despre prințul Hamlet. E, bine s-a gândit, chiar foarte bine. Căci auzit-am că de un timp încoace îți închine ție întregul său timp liber. Iar tu îi dai prea multă ascultare. Dacă e așa,
Și așa i-am aflat. În chip de luare aminte vreau să-ți spun că nu-ți dai seama clar ce se cuvine nici fiicei mele, nici onoarei sale. Ce e între voi? Să-mi spui tot adevărul. De câtva timp, stăpâne, mi-a dat semne de dragostea ce are pentru mine. De dragoste? Zău, ești copilă neștiutoare în astfel de primejdii. În semnele ei crezi tu? Că așa le spui. Nu știu nici eu ce să gândesc, stăpâne. E bine, am să te învăț. Ești un copil care a luat de bune asemeni semne. Dar ține-te mai mândră. Și înfățișează dragostea, stăpâne, mereu în felul unui om cinstit. Fel? Îl numești? Da, spune, spune. El a dat sprijin vorbelor făcând prea sfinte jurăminte totodată. Lațuri de prins prepelițe. Știu, când sângele e înfierbântat, ce darnic e în jurăminte sufletul cu gura. Aceste flăcări dau mai mult lumină decât căldură, fata mea. Și stinse când crezi că se împlinesc de adevărat. Să nu le iei drept foc. De acum înainte, fii mai zgârcită cu prezența ta și pune-o mai la preț. Într-un cuvânt, nu vreau. Ți-o spun pe șleau, de acum încolo măcar o clipă să mai risipești la vorbă și la râs cu prințul Hamlet. Ia seama, poruncesc. Acum, du-te. Voi asculta, stăpâne. E frig, înțepător și aprig aer. Da, e pătrunzător și fără milă. Ce oră e? Va bate miezul nopții. A și bătut. Într-adevăr, n-am auzit. Atunci e aproape ceasul când spiritul apare. Ce se aude? Noaptea asta regele veghează. O ține într-o petrecere și un chef. Iar când mai soabe un gât de vin de rin, trompetele și tobe de anunță cu zgomot măreția acestei fapte. Eu are un obicei? Da, obicei. Dar cred cu toate că-s născut aici obișnuit cu datina, că este mai înțelept să-mi calci decât soții. Ajunserăm de basm prin petreceri, ce de la răsărit și-a pus ne aduc disprețul și porecla de bețivi mângindu-ne. Ia! Privește, alteță! Vine! Păziți-ne, voi îngeri ai tăriei. Te ești un spirit bun sau un rău, te aduci cu tine cerurilor boare, sau suflul infernal, sau oricum vii, tu îmbraci atât de strani întrupare că ți voi vorbi. Părinte, rege, domn al Danemarcei, răspunde-mi, nu mă ține în neștiință. De ce aceste sacre oseminte și-au rupt lințoliul? Și de ce mormântul în care te-am văzut să cânt în tihnă deschise fălci de marmură greoaie zvârlindu-te afară? Ce să însemne că tu, mort trup, din nou îmbraci armura și te întorci sub raza blândă a lumii? Ce-s toate acestea? Spune. Îți face semn. Te cheamă să-l urmezi ca și cum ar dori ceva să-ți spune doar ție singur. Privește cu ce gest curtenitor te cheamă mai departe, dar nu-l urma. Nici vorba să te duci. Aici nu va vorbi, deci trebuie să-l urmezi. Stăpâne, nu! De ce să-mi fie teamă? Un ban nu dau pe toată viața asta. Că despre suflet ce-ar putea să-mi fac? Dar e ca și a lui, nemuritor. Îmi face semn din nou, îl voi urma. Dar dacă te atrage către mare, stăpâne, sau spre vârful înalt al stâncii, și acolo luând o altă înfățișare, te-ar face să-ți pierzi mințile de groază. Doar locul singur naște gânduri negre, fără motiv, în mintea cui privește de la atâta înălțime mare și au de jos cu murlă. Iar mă cheamă. Mergi, te urmezi. Stăpâne, nu te duci. Jos mâinile. Ascultă-ne, nu merge. E soarta mea care mă cheamă acolo. Ea mă întărește fibrele din trup, făcându-mă ca leul din Enea. Îmi face iarăși semn. Dați-mi drumul. Jur spirit fac din cel care mă ține. Îl dați-o spun. Mergi.
te voi urma. Unde mă duci? Vorbește. Nu merg mai departe. Ascultă-mă. Te ascult. E aproape ora când trebuie spre flăcări de buceasă din nou să mă întorc. Sărmane, spirit. Să nu mă plângi. Pătrunde ce este stremi acum. Vorbește, sunt gata să te ascult. Și să răspund când vei sfârși să ascult. Ce? Sunt spiritul părintele tău, Hamlet. Ascultă-mă. Dacă ai iubit pe tatăl tău, o, Doamne! Răzbună, ticălosul sau omor. Omor? Omor mărșav, precum sunt toate. Dar încă mai mărșav, mai diferit. Grăbește-te și spune-mi ca să zbor ca dorul sau ca gândul aripat la răzbunare. Ascultă-mi. S-a spus că adormisem în grădină și că un șarpe m-a mușcat. Astfel a fost mințită toată Danemarca prin zvonul mișelești. Dar tu să știi că șarpele ce tată ți-l ucise, prea nobil fiind, păi poartă acum coroana. Sufletul profetic, unchiule meu. Dormeam în mijlocul grădinii, ca de obicei, în orele de pace, când unchiul tău s-a fâșat cu o sticlă cu zeamă blestemată de cucută, și în porțile ureilor mi-a pus acest lichid lepros, ce, cum se știe, e atât de dușman sângele uman și iute ca argintul viu se întinde în trup, pe toate căi, făcând odată să se încheie în artere un sânge bun și sănătos. Tat! Astfel, în somn, am fost lipsit prin frate de viață, de coroană, de soție. Inimă de ai să nu înduri asta și nici să lași la patul Danemarcii culcuș să fii de incest și patim. Dar oricum vei vrea să te răzbuni, tu sufletul să nu-ți pătezi lăsându-l ceva să facă împotriva mamii, ci lasă-o în plata cerului și spinii să nu iei să o împungă. Bun rămas. Adio. Adio, Hamlet. Să nu mă uiți. Cer, pământ, ce încă, iadul, o, inima mea, încet, încet, și voi puteri, nu mă lăsați vreodată, țineți-mă întreg, să uit, biet spirit, din cartea mintirilor voi șterge tot ce-i mărunt și singură porunca ta va sta neamestecată cu nimic de rând, pe Domnul jur, femeie pervertită. O, trădătorul, zâmbitorul Iuda, și să mă însemn că poți zâmbi. Zâmbi, iar sub surâs poți fi un ticălos. O, unchiule, tu ești! De acum voi ști acestea doar. Adio, să nu mă uiți. Jurată-mi. Alteță! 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 Ce-a fost, stăpâne? Ce vești ne dai? Minunate! Spune-le, stăpâne! Nu! Le veți da-n vileag! Eu nu, stăpâne, mă jur pe cine? Cine? Eu mă jur, stăpâne! Ce spuneți? Cine ar fi visat asta?
Ăsta e staina. Da, da, jur, stăpâne. Nu e mișel în toată Danemarca să nu fie și hoț tot deodată. Nu trebuia să se trezească un mort ca să o aflăm. Să cot că ai dreptate. Că despre apariție e un spirit cinstit, vă spun. Iar că despre dorința ce aveți de a desluși ce între noi, să o stăpâniți cum știți. Așa cum, prieteni, ca buni colegi de școală și de arme, îndepliniți-mă o smerită rugă. Spuneți-ne și o vom îndeplini. Să nu suflați nimic din ce ați văzut. Stăpâne, bine. Dar jurați. Vă jur, eu nu, stăpâne. Nici eu, jur, stăpâne. Jurați pe spada mea. Veniți să-mi coace, domnii mei, aproape. Și puneți mâna pe lama spadei. Așa. Să nu suflați ce ați auzit aici. Jurați pe spada mea. Jurați. Jurăm. Oricât de straniu m-aș purta eu însumi, că s-ar putea să cred de cuvință să iau înfățișare curioasă. Voi atunci, văzându-mă nici când prin brațe încrucișate, clătinări din cap sau vorbe pline de mister sau altele în doi peri, să nu vădiți că despre mine știți ceva mai mult. Ca să mă faceți, cerul să vă ajute. Jurați! Jurăm! Pace ție, spirit chinuit. Așa, prieteni, dragostea mi-o dau și tot ce poate un biet ca mine face, voi face ca iubirea-mi să vă arăt. Pe dos e lumea, tot ce strâmb e drept. Cumplit destin să fiu născut, sunt drept. Hai, veniți să mergem împreună. Ofelia, ce? Ce s-a întâmplat? Stăpâne, mai cumplit, m-am speriat. De ce? Răspunde, pentru Dumnezeu. Pe când stam în odaia mea cosând, pătrunse prințul Hamlet cu veșmântul în neorânduială, capul gol, ciorapii răsuciți căzuți pe glezne, ca și cămașa-i palid, cu genunchii ciocnindu-se între ei și cu privirea atât de tristă, încât părea că vine din iad să povestească ce-i acolo. De dragoste, nebun? O, tată, nu știu. Dar frică mie că e astfel. Și ce-a spus? M-a prins. M-a strâns de închetura mâinii. Pe urmă s-a retras cât ține brațul și streașină, făcând cealaltă mână, privi la fața mea cu luarea minte de parcă o desena. Mult timp a stat. Apoi ușor m-a scuturat de mână de 3 ori, dând din cap. Apoi... A scos un trist suspin, atât de îndurerat, de parcă-i scutuia întregul trup înainte de a muri. Și m-a lăsat privindu-mă cu capul peste umăr, parcă-și găsea cărarea fără ochi, căci a ieșit pe ușă nevăzând-o, țintind mereu lumina lor spre mine. Cu mine vino. Vreau să merg la rege. Aceasta, chiar că-i furia iubirii, a cărei însușire violentă e să comită fapte disperate mai mult ca orice patimă din câte ne încearcă pe pământ. Îmi pare rău. Dar i-ai vorbit mai aspru de curând? Nu, bunul meu stăpân, dar cum i-ai spus, nu i-am primit scrisorile oprindu-l să mă mai vadă. De asta, nebunie. Îmi pare rău că nu l-am cântărit mai bine. Mi-a fost teamă că se joacă cu tine. Mintea-mi proastă. Pe legea mea, păcatul vârstii noastre, că exagerăm prudența peste fire, așa precum vădește tinerița o mare lipsă în asta. Hai la rege. Păstrarea în taina a dragostei acesteia e mult mai rea decât mărturisirea. Să mergem. Thank you.
Gertruda, Polonius mă științează că a găsit izvorul suferinței ce-ți roade fiul, mintea zdruncinându-i. Nu cred să fie altul decât moartea părintelui și nunta nepripită. Bun, vom vedea. Majestate? Ah, dar iată-l pe Polonius. Te chem, Polonius, să ne spui ce știi. Scurt am să fiu. Al vostru nobil fiu nebunie. Căci vă întreb ce e nebunia. Ce poate fi decât a fi nebun? Dar las... Mai mult miez și artă mai puțină. Regină, jur, nu mă servesc de artă. Spun drept că e nebun. Eu am o fică, am cât timp ea mea, și care, din supunere, rețineți, mi-a dat acestea. Ascultați și singur judecați. Către cerescul sufletului meu, Ofelia frumoasă, foarte idol. Expresie urâtă, îndrăzneață, frumoasă, foarte, e rău ales. Polonius. Da, ascultați ce mai urmează. Iată, la sânul tău curat și dalb, aceste... Primita de la Hamlet, toate astea? O clipă, bună doamnă, n-o să mint. O, scumpa mea Ofelia, nu mă pricep la versuri, nu cunosc arta de a măsura suspinele, dar că te iubesc mult, o nespus de mult, crede-mă, adio. Al tău pe veci, prea iubită doamnă, atâta timp cât mai rămâne mașinăria trupului meu. Hamlet. Copila, în ascultarea ei, răvașul mi-a dat, destăinindu-mi când și unde de dragoste îi vorbește și în ce fel. Ținui un logos, tinerii copile. Lord Hamlet este prinț, nu ți-e de-o seamă. Acestea să înceteze. Și ordonai să țină ușa închisă pentru el, să nu primească nici soli, nici daruri. Zi și făcut. Și sfatul de te rot. Dar prințul, ca să nu lungesc povestea, respins, căzu la post amar și jale. Nu mai dormi, apoi slăbi într-una, de aici, în aiureală, lunecă încet în nebunia care îl ține și care ne întristează. Crezi că asta-i? E cu putință. De mă ajută împrejurarea. Voi scoate adevărul la lumină chiar dacă în fundul iadului e ascuns. Cum vom afla? Știți că el se plimbă aici în galerie ore în șir. Da. Am să o las să iasă în cale la ceasul potrivit. După o perde, vom urmări întâlnirea. Dacă nu e cu mintea zdruncinată de iubire, acestui stat să nu-i mai fie o sfetnic, ci căruș la țară. Să încercăm. Dar uite-l, vine trist, citind sărman. Ascundeți-vă, rog-vă, l-întâmpin eu singur. Cum îi merge bunului Lord Hamlet? O, bine. Mulțumesc lui Dumnezeu. Mă recunoști, stăpâni? Foarte bine. Ești negustor de pește. Nu, stăpâne. Atunci aș vrea să fii cinstit ca dânsul. Cinstit? Da, da. Cinstit pe lumea asta înseamnă să fii unul dintr-o mie. Aceasta-i, Doamne, prea adevărat. Deci dacă bunul soare în câinii morți de naștere la vier, cu atât mai mult când e un hoit plăcut la sărutat. Nu ai o fică? Da, am, stăpâne. N-o lăsa la soare. E o binecuvântare, zămislirea. Dar nu cum ar putea ea. Zămisli? Prietene, ia seama. Ce citești, stăpâne? Vorbe? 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 Și care-i vorba? Injurii, domnul meu. N-ai vrea să pleci din aerul deschis de aici, stăpâne? Unde? În groapă? Adevărat, asta-i să pleci din aer. Prea onorat meu, stăpân, îmi iau cu umilință bun rămas de la măria voastră. Oh, domnul meu, nu pot să-mi iei ceva de care să mă despart mai voios. Afară doar de viața mea.
de viața mea. De viața mea. Ah, au sosit actorii, stăpâne. Care actor? Sunt chiar acei care îți plăceau pe timpuri. Tragedienii orașului. Ah, sunt cei mai buni actori din lume. Pot juca tragedie, comedie, piese istorice, pastorale, pastorale comice, pastorale istorice, tragico-istorice, pastorale tragicomico-istorice, tablouri după toate regulile și poeme libere. Seneca nu e prea tragic pentru ei și nici Plaut prea veseli. Ei sunt unici în arta de a respecta textul sau în ușurința de a-l exprima liber. Da, iată-i că intră! Alteță? Alteță? Maestrilor, bine ați venit! Alteță. Bine ați venit cu toții! Mă bucur că te văd plin de putere, prietene! Fiți toți bineveniți! Alteță? O, vechiul meu prieten! S-a împodobit cu barbă fața ta de când nu te-am văzut! Vin Danemarca oare ca să-ți râzi de mine în barba ta? Mă rog lui Dumnezeu ca vocea voastră să nu fi căpătată vreo crăpătură, ca piesele de aur false. Spune, domn Polonius. Da, stăpâni. Vreau să cauți ca oaspeții actori să fie bine primiți, să fie bine îngrijiți, că cei sunt cronica pe scurt a vremilor. Mai bine să ai un epitaf prost după moartea dumitale decât bârfeala lor în timpul vieții. Stăpâni, îi voi trata așa după cum merită. Da, dracu, mult mai bine. Dacă am fi tratați fiecare după merit, cât s-ar scăpa de biciuire? Tratați-i după onoarea și demnitatea dumitale. Cu cât merită ei mai puțin, cu atât mai vretnică este mărinimia dumitale. Arată-le drumul? Da, stăpâne. Poftiți, poftiți, domnilor! Urmați-l, domnilor! Mâine vom privi jocul. Rămâi! Vechiul meu prieten? Alteță! Ai putea juca omorul lui Gonzago? Cum nu, stăpâne? O să-l jucați mâine seară. Ai putea la nevoie să înveți o tiradă de vreo 12 sau 16 rânduri pe care eu am să le scriu, iar până ta le adaugi în text. Ce spui? Da, stăpâne. Prea bine. Mergi să te odihnești. Cu plecăciune vă foarte mulțumim. Se spune că oameni vinovați venind la teatru au fost prin simpla arta jocului atât de răscoliți, încât pe loc ei și-au mărturisit nelegiuirea. Căci ucigașul chiar de n-are limbă, prin alte semne arată. Îi voi pune pe actor să joace piesă, semănând cu moartea tatei. Iar pe unchiul meu îl voi privi în lung, până îl voi pătrunde. Dacă tresare, calea am să-mi aflu. Vedenia pe care m-a avut-o poate chiar diavolul, ce poate lua orice înfățișare folosind tristețea și slăbiciunea mea. Puterea vând peste asemenea suflet, el m-ar putea înșela. Eu vreau să am motive mai temeinice. Iar piesa, o cursă e, pe care o voi întinde și în care gândul regelui vei prinde. Dar ce se aude acolo? E glasul mamei și al regelui. Ce-or fi punând la cale? E și Polonius cu ei. Și Ofelia. Scumpa mea, Gertrude, da. Ne lasă singuri. Da. L-am chemat pe Hamlet să vină aici și, ca din întâmplare, pe Ofelia trecând să o întâlnească. Uh-huh. Iar tatăl ei și eu, spioni legitimi, ne vom ascunde astfel ca nevăzuți să urmărim cum merge întâlnirea, apoi să judecăm din felul cum se poartă de-i dragostea aceea care acum îl chinuie într-atât. Da, mă voi supune. Cât despre tine, Ofelia, Majestate, aș vrea să fie blânduți farmec vina bună a rătăcirii lui Hamlet. Și sper că îl vei aduce cu virtutea ta pe drumul drept, spre cinstea mândurora. Oh, și eu aș vrea să fie astfel, doamnă. Ofelia, tu plimbă-te, iar noi măria ta înascunziși. Ofelia, ia cartea asta. Da. Ea va fi pretextul singurătății. Îl văd venind să ne retragem sire mai degrabă.
Minfă, păcatele să nu uiți când te rogi. Stăpâne bun, ce faci de atâta timp? Îți mulțumesc smerit. Bine? Bine. Stăpâne, am amintiri din partea ta pe care vreau de mult să ți le dau. Te rog să le primești. Nici de cum. Eu nu ți-am dat nimic niciodată. Stăpâne bun, știi bine că mi-ai dat. Și încă vorbe dulci le îmbogățeau. Parfumul s-a pierdut. Le ia înapoi, sărace-ți pentru o fire fără pată când cel ce-a dăruit om rău se arată. Stăpâne, ia-le. Tu ești cinstită? Stăpâne! Ești frumoasă? Ce vrei să spui, Maria ta? Că dacă ești cinstită și frumoasă, cinstea nu trebuie să-ți stea de vorbă cu frumusețea ta. Cu cine oare, stăpâne bun, ar fi mai bine însoțită frumusețea decât cu cinstea? E adevărat. Dar frumusețea schimbă mai degrabă cinstea într-o codașă decât puterea cinstei să ajungă să facă asemenție și frumusețea. Acesta pare să că a fost odată un paradox, dar timpul a dovedit că este adevărat. Te-am iubit cândva. Într-adevăr, stăpâne, m-ai făcut să o crezi. Nu trebuia să mă crezi. Virtutea nu poate să saltoiască atât de adânc pe vechiul nostru trunchi, încât să nu păstrăm nimic din el. Nu te-am iubit. Cu atât mai mult am înșelat. Du-te la mănăstire. Pentru ce să dai naștere unor păcătoși? Eu însă pot să spun că sunt cinstit și totuși aș putea să mă învinui de asemenea fapte că era mai bine de nu mă năștea mama. Sunt prea mândru, răzbunător și ambițios și am la îndemână mult mai multe păcate decât pot cuprinde cu gândul, imaginații să le închipui sau vreme să le înfăptuiesc. De ce să se tărască încă unul între cer și pământ? Toți sunt ticăloși. Să nu te încreze nimeni. Du-te la mănăstire. Unde e tatăl tău? Acasă e, stăpâne. Închide bine ușa peste el, să nu mai poată face pe nebunul decât la el acasă. Adio! O, Doamne, ajută-i! Te demăriți, îți dau ca zestea acest blestem. Chiar dacă ai fi cum este gheața de curată și atât de pură ca zăpadă să nu scape de bârfeană. Te du la mănăstire. Du-te! Adio! Dar dacă trebuie să te măriți cu din adinsul, ia un nerod! Căci înțelept și știu prea bine ce monștri puteți face voi din ei. Te du la mănăstire. Repede, adio! O, vindecați-l voi, puteri cerești! S-au auzit vorbindu-se și despre solimanele voastre. V-a dăruit o față Dumnezeu și voi vă faceți alta. Am auzit că țopăiți, umblați, unduind din șolduri, zâzâiți, poricliți făpturile lui Dumnezeu și dați pe seama neștiinței poftele voastre. Du-te, mi-ajunge! Asta m-a nebunit! Îți spun că nu se vor mai face căsnicii. Cei care au apucat să se însoare o să trăiască, mai puțin cu unul. Ceilalți rămân așa cum sunt. Te duc la mănăstire. Du-te. Plecat. Ce minte aleasă s-a pierdut aici? Curtean, soldat și cărturar, ce minte, ochi, grai și spadă, floarea acestui stat, oglinda modei, pilda frumuseții, privit de toți. Azi sace prăbușit. Și eu, dintre femei cea mai lovită, care am gustat din mierea vorbei sale, să văd stăpâna, nobila lui minte, un clopot minunat sunând ocit, acest chip tânăr, fără seamăn, prins de nebunie. Mai, că am văzut ce am văzut și văd acum ce văd. Ofelia, Ofelia,
Iubirea nu e aceasta suferința și nici ce spune chiar în dezlânare nu pare nebunie. Ci în suflet tristețea lui pare a cloci un gând și teamă-mi e că până la urmă naște primejdie. Ca să previn acestea, am hotărât acum să plec îndată în Inglitera. Va merge să aducă tributul acestei țări care întârzie. Și poate că atâtea mări și țări cu locuri noi din suflet să-i alunge un gând de taină aciuit acolo și care, frământându-i mintea într-una, îl scoate din sărite. Ce crezi? Spune Polonius. Cred că e bine. Totuși, eu susțin că începutul suferinței sale e tot neîmpărtășit al lui iubire. Ofelia, știm tot ce ți-a spus Hamlet. Nu ne mai povesti nimic. Stăpâne, cum vreți de să faci? Însă dacă vreți, după reprezentația de teatru, lăsați pe maica lui să-l întâlnească, să-i vadă păsul. Eu, cu voia voastră, voi sta să ascult. De nu poate regina să află ce-l frământă, să-l trimiteți în Inglitera sau unde înțelepciunea vă îndeamnă, sire. Fie, ai dreptate. Când nebunia la cei mari se arată, cuvine se oprită de îndată. A fi sau a nu fi? Iată întrebare. Mai bine să suferi stoic soarta ce-ți stă împotrivă cu săgeți și pietre, ori să înfrunți acest ocean de zbucium cu armă, terminând. Să mori, să dor. Și nu mai mort. În somn ce pune capăt și suferinței inimii și atâtor dureri ce state cărnii. E un sfârșit de râvnă vretnic. Să mori. Să dor. Să dormi. Ori poate să visezi. Dar oare ce visuri pot veni în somnul morții când am scăpat de lațul ucigaș? De aceea pregetăm. Iată îndoială ce dă nenorocirii viață lungă. Căci cine ar suferi disprețul vremii, insultele trufiei, a iubirii neîmpărtășite chin și asuprirea, dreptatea întârziată, lovituri pe care omul răbdător le îndură de la nevretnici, când el poate ajunge cu un pumnal la liniște? O, cine povara vieții în gemete ar duce-o, de nu s-ar teme de urmarea morții, de acel tărâm de la hotarul cărui nu se întoarce nimeni? Ea ne face să îndurăm mai bine aceste rele, decât în zbor spre altele, mai rele, necunoscute nouă, să pornim. Acesta e gândul care laș ne face, încât culoarea hotărârii noastre pălește sub lumina lui cea slabă, iar fapte mărețe și înalte s-abat din drum și-și pierd și înfățișarea de fapte.
Tirada s-o spui așa cum am rostit-o eu, te rog, cu limba curgătoare. Dacă răcâniți cum fac unii actori, mai bine pun pe crainii cu cetății să-mi spună versurile. Nu spintecați prea mult văzduhul cu mâinile, fiți cât mai reținuți. În mijlocul torentului, furtunii, în vârtejirea de pasiuni, trebuie să fiți cât mai stăpâni pe voi și să păstrați măsura care dă o netezime. Mă doare în suflet, ascult pe unul cu o perucă în cap cum hăcuiește pasiune, făcând-o strențe. Și cum sparge urechile celor de la parter, care de obicei pot să înțeleagă doar pantomima și doar gălăgia. Te rog, ferește-te de asemenea lucruri. Stăpâne, vă asigur. Să nu fii prea molatic, totuși, ci să te lași călăuzit de bunul simț. Să-ți potrivești la gesturi vorbele și vorbele la gesturi. Ferește-te să treci de marginea naturii. Exagerarea de orice fel s-abate din drumul teatrului, al cărui rost a fost de la început și până azi să fie o oglindă a naturii, de a arăta virtuții însușirile ei, păcatului să-i dea imaginea cu claritate, iar vremurilor și societății, icoana și tiparul lor. Sunt actori pe care i-am văzut jucând și care s-au lăudat prea tare. N-aș voi să spun vreo calomnie, care nu sunt nici la vorbă, nici la înfățișare neam de creștin sau de păgân, nici chiar de om. Umflați în pene și strigând, încât aproape mă făceau să cred că vreun cârpaci al creațiunii i-a cruit oameni și că au ieșit greșit. Atât de îngrozitor imită ei tot ce e omenesc. Noi cred că am îndreptat aceasta oarecum. Îndreptați cu totul. Și nu-i lăsați pe cei care fac pe clofni să spună mult mai mult decât e textul. Sunt unii care se pornesc pe râs ca să stârnească râsul, deși între timp e o scenă importantă de ascultat. Urât e lucrul acesta și arată o jalnică ambiție la cel ce are un astfel de obicei. Mergeți și pregătiți-vă. Măria ta. Ah, Colonius. Ce-i, domnul meu? Vrea regele să asculte piesa? Chiar și regina, și îndată chiar. Roacă-i pe actori să se grăbească. Da, da, stăpâne. Horatio! Stăpâne drag, la ordinele voastre. Horatio, ești omul cel mai drept cu care am stat de vorbă vreodată. Oh, scumpul meu stăpân. În astă seară dăm o piesă pentru rege. O scenă semănând cu împrejurare în care tatăl meu muri. Ți-am spus-o. Te rog, când vei vedea această scenă, observă-l cu atenție pe unchiul. Și eu voi ține ochii tot pe el. Și apoi vom judeca ce-am adunat spre cântării ce-i spune față. Prea bine, Doamne, dacă în timpul jocului ne înșală și n-o să-l prindem, îți plătesc eu furtul. Iată că vin. Voi face pe nebunul. Tu mergi la locul tău. Cum se mai simte nepotul nostru Hamlet? Excelent, pe legea mea. Mănânc hrana cameleonului. Un aer încărcat cu promisiuni. Claponii n-ai putea să îngrași astfel? Ce să fac cu acest răspuns, Hamlet? Aceste vorbe nu sunt ale mele. Ce ale mele nu mai sunt? Ia spune, domnul meu, Polonius. Da, stăpâni. Nu ai jucat vreodată teatru în universitate? Ba da, stăpâni. Eram prețuit ca bun actor. Și ce rol ai jucat? Pe Iulius Cezar. Am fost ucis în Capitoliu. Brutus m-a ucis. Brutal din partea lui că a ucis un astfel de vițel. Cum? Actorii-s gata? Da, sire, ei așteaptă semnul vostru. Vino aici, Hamlet. Stai lângă mine. Nu, bună mamă. Mă atrage un alt magnet. Ofelia. Da? Aș putea să stau în poala ta? O, nu, stăpâne. Vreau să spun cu capul în poala ta. Da, stăpâne. Crezi că am gândit un lucru nepermis? Nu cred nimic, stăpâne. Ești veselă azi. Cine, eu? Da, stăpâne. Sunt numai o paiață. Ce să fac un bărbat dacă nu să fie vesel? Căci uite ce veselă e mama mea. Și nu sunt decât 2 ore de când a murit tatăl meu. Nu 2 ore, 2 luni, stăpâne. Atât de mult? A murit de 2 luni și încă n-a fost uitat. Poți trage nădejde atunci ca memoria unui om mare să țină o jumătate de an. Cunoști subiectul piesei Hamlet, nu are nimic supărător. Nu, nu, actorii nu fac altceva decât să glumească. E vorba de o otrăvire în glumă. Nu poate supăra pe nimeni. Cum se numește piesa? Capcana de șoareci. Bineînțeles, s-a figurat. Piesa înfățișează un omor ce s-a întâmplat la Viena. Pe duce-l chema Gonzago și pe soția sa Baptista. Veți vedea îndată că e o ticăloșie fără seamă. Dar ce ne pasă nouă? Pe majestatea voastră,
Și pe noi, cei cu suflete curate, nu ne poate atinge cu nimic. Globa împunsă n-are decât să zvârle. Noi ne ținem bine în șa. Ce bine joci rolul corului, Maria ta. Tăcere. Iată actorul acesta care înaintează să declame prologul. Rog cinstită adunare să ne dea ascultare pentru o tragedie mare. Este un prolog sau o deviză pe inel? E scurt, alteță. Ca dragostea unei femei. Ce înseamnă asta, Maria ta? Printr-o pantomimă, actorii ne vor înfățișa mai întâi pe scurt subiectul piesei. Iată subiectul. Pe scenă intră un rege și o regină ce par foarte îndrăgostiți. Regina îngenunchează și arată că îi face făgăduire. El o ridică și își pune capul pe umărul ei. Acum regele se culcă pe pajiște. Regina iese. După ea, intră un bărbat care scoate coroana regelui, o sărută, apoi toarnă o travă în urechea regelui și iese. Regina se întoarce, îl găsește pe rege mort și dă semne de desnădejde. Ucigașul se întoarce și el și pare că plânge alături de ea. Cadavrul este scos afară. Otrăvitorul o îmbie pe regină cu darul. Ea se împotrivește la început și pare că îl disprețuiește. Dar se înduplecă în cele din urmă și îi primește dragostea. Se scoală regele. Cum? Se sperie de un joc? Cum se simte stăpânul meu? Lumină! Lumină! Să începeze piesa! Orațiu, aș pune 1000 de galben pe cuvintele statiei. Tu ai văzut? Prea bine, doamne. Când s-a vorbit de o travă. L-am pândit atent. Să vină muzica și flautele, căci piesa regelui de lui plăcu, fără îndoială atunci că-i displăcu. Să vină muzica! Prea bun, stăpâni, îngăduiți o vorbă. E așa o poveste întreagă, domnule Polonius. Stăpâni, regele... E bine, domnul meu, ce e cu el? S-a retras și e foarte turburat. Din vina băuturii, domnul meu? Stăpâne, mai degrabă de mânie. Înțelepciunea ta se vedea mai mare dacă spunea acestea medicului. Căci dacă își prescrie eu o curățenie, ar fi și mai furios decât acum. Iubite stăpân, cumpănește-ți cuvintele și nu te depărta de tot ce-ți spun. Iată, sunt plânt. Vorbește, domnul meu. M-a trimis regina, mama voastră, îndurerată. A spus că purtarea voastră a îndurerat-o și a uimit-o mult. Oh, ce fiu nemaipomenit! Să-și uimească mama într-atât. Dar nu are uimirea mamei mele și-o urmare? Spune-mi. Iar dori să vă vorbesc acum, înainte de culcare, în odaia ei. Voi asculta chiar de mi-ar fi de 10 ori, mama. Mai aveți ceva? Nu, mă duc să-i spun. Te duci și tu, Horatiu? Să merg la mama. Nu lăsa, o fire, să-mi intre sufletul lui Nero în piept. Să fiu deci crud, dar nu neumenos. Să tai nu cu pumnalul, ci cu vorba. Sosește. Spuneți-i deschis că glumele au fost prea grosolane și scut i-ați stat măria voastră în calea mâniei mari a majestății sale. Fiți hotărâtă. Da, am să-i o spun. Retrage-te căci vine. Da. Stai după perdea. Da. E bine, mamă? Ce s-a întâmplat? Oh, Hamlet,
L-ai jignit pe tatăl tău. Mamă, l-ai jignit pe tatăl meu. Ai răspuns cu limba nestrunită. Tu întreb cu limba certăreață. Ce înseamnă asta, Hamlet? Ce înseamnă? Ce mai știi cine sunt? Îți jur că știu. Regina ești. Al soțului tău frate, ți-e soț. Și din păcate ești mamă. A, nu. Voi pune pe alții să-ți vorbească. Stai jos! Ce lucru intim. De aici nu pleci până ce n-am să-ți dau oglinda în care să te vezi pe dinăuntru. Ce vrei să faci? Să mă omori, Hamlet? Ajutor! Ajutor! Sărit! Ce-am auzit? Un șobolan după perdea? A! E mort! Pune rămășac pe un galben că e mort! M-au omorit! Ai mie, ce-ai făcut? Că nici eu nu știu! E regele! Ce faptă sângeroasă și pripită! E tot la fel cum ai ucide un rege și ai luat pe fratele său, mamă! Ucide un rege? Da, așa am spus! Pe tu, nenorocit, Zebzec! Adio! Te-am luat drept unul mai de soi ca tine! Nu-i bine să te amesteci! Poartă-ți soarta! Hai, nu-ți mai frânge mâinile, fii liniștită! Stai jos, să-ți frâng eu inima. Voi face-o dacă mai pot străpunge cu ceva. De n-am întărit-o răul obicei și bunul simț nu va găsi de piatră. Dar ce-am făcut că pot să mă înfrunți cu atâta semețire? Privește acest portret și acest alalt, pastișa lui, imaginea doi frați. Cât farmec, uite, vezi pe fruntea asta. O astfel de îmbinare încât ai zice că fiecare zeu și-a dat obolul să dăruiască lumea cu un om. Acesta soțul tău a fost. Privește, acesta este soțul tău. Spic negru, care mai strică și altele. Ai ochi. La vârsta ta nu poți să-i spui iubire. Zburdălicia sângelui s-a stins și ascultă acum de minte. Căci nu poți înrobi între atât simțirea să nu mai poată alege chiar deloc. Rușine! Roșeața ta, pe unde-i? Hamlet, taci. Tu mă îndrepți privirea către suflet. Și în el văd pete negre. Țipătoare, ce nu mai pot ieși! Dar să stai într-un culcuș cu rânce de sudoare, spurcat, împerichindu-te în desfrâu deasupra unei coci nescârboase! Taci! Precum niște pumnale cuvintele ți-mi intră în urechi! Taci! Un ucigaș! Un sclav, neprețuind a mea parte din primul soț, a regilor rușine, borfași de tron și de putere, care furând de pe un raft coroana și-o vâră în buzunar pripit. Destul! Un rege de potloage și de chirpe! Luați-mă sub aripile voastre, arhanghel bun. Ce vrea cinstita față? E nebun. Vii ca să-l cerți pe fiul tău zăbavnic, de timp și patim prins, lăsând să aștepte cumplita înfăptuirea voii tale. O spune. Spune. Ce stai vorbind cu aerul din preajmă ce n-are chip, țintind cu ochii golul? Dulce fiu, stropește peste flacăra mâniei apa răbdării reci. La ce te uiți? La el. La el. Ce palid ne privește. Dreptatea lui și înfățișarea îi mișcă și pietrele. Nu zărești nimic? Nimic. Într-adevăr. Deși văd tot. De ce nu auzi nimic? Pe noi doi numai. Uite acolo cum se furișează înveșmântat ca în viață tatăl meu. Uite-l acum chiar prin portal cum iese. Aceasta e născocirea minții tale. Sminteala este foarte pricepută să nască plăzmuiri fără de trup. Sminteala? Dar pulsul ca și al tău măsura ține și sună sănătos. Nu-i sminteala ce-am spus. De vrei încearcă-mă. Repetând tocmai totul. Pe când știi, sminteala s-ar zăpăci. O, mamă, te conjur, nu-ți spune mir înșelător pe suflet. Nu crede că sminteala mea vorbește și nu păcatu-ți. Rana s-ar închide doar pe deasupra și în adânc puroiul ar roade tot. Hamlet, mi-ai frânt inima în două. Da? Zvârle partea rea și vei trăi mai pură cu cealaltă. Noapte bună. Dar unchiului în pat nu-i te duce. Te stăpânești o noapte doar. Mai lesne-ți va fi mâine.
Și poi mine să va fi și mai ușor. Obișnuința schimbă marca firii și stăpânește sau alungă dracul cu stranii torțe. Noapte bună, iarăși. De cer la cer o binecuvântare. Și eu ți-o cere una. Hey. Omul acesta, cel ce-a fost Polonius, va da de lucru. Să-i tărâi mărântaile alături. Acest sfetnic e acum cel mai discret și cel mai grav. El care a fost flecar, nerod, picisnic. Hai, domnul meu, să-ți facem în sfârșit. Noapte bună, mamă. Să vină prințul Hamlet. A venit, majestate. Răspunde, Hamlet. Unde e Polonius? La un ospăț. La ce ospăț? Nu el mănâncă acolo, ci e mâncat. E lângă el o mare adunare de viermi politici. În ceea ce privește hrana, doar viermele e singur împărat. Vedeți, noi îngrășăm toate celelalte animale ca să ne îngrașe pe noi. Și noi ne îngrășăm pentru fier. Regele gras și cerșătorul slab nu sunt decât două feluri de mâncare servite la o singură masă. Ăsta e sfârșitul. Vai, vai. Un om poate pescui cu viermile care a mâncat dintr-un rege și mânca peștele care a mâncat acel vierme. Ce înțelegi prin asta? Nimic. Vreau doar să arăt cum un rege poate să treacă prin mațele unui cerșător. Unde e Polonius? În aer. Trimiteți acolo și o să vă convingeți. Dacă trimisul vostru nu-l găsește acolo, căutați-l chiar domnia voastră în partea cealaltă. Dar, într-adevăr, dacă nu-l găsiți în cursul acestei luni, îl veți mirosi când veți urca scările care duc la galerie. Numai decât acolo căutați-l. Îndată, majestate! Vă așteaptă acolo până veți veni. Oh, Hamlet! După această tristă faptă, deși de plângem sincer ce ai făcut, din grijă pentru siguranța ta, va trebui să pleci de aici în grabă. Gătește-te, corabia te așteaptă și vântul e bun. Tovarășii sunt gata în Inglitera să plece de îndată. În Inglitera? Da, Hamlet. Bine, sire. Să mergem, deci, în Inglitera. Cu bine, prescumpă mamă. Și prescumpuț tată. Nu. Mama mea. Tatăl și mama sunt soț și soție. Ei sunt un singur trup. Deci, mama mea. Spre Inglitera, așa da. Tu, rege al Ingliterei, deții la mine cum forța mea ți-o poate dovedi, fiindcă sângerează încă rana pe care ți-o crestă danezul Paloș, făcându-te supus. Să nu respingi porunca noastră prea stăruitoare cuprinsă în misivă. Ea îți cere uciderea lui Hamlet. Fă-o, rege! Ca febra în sânge așa mă arde, Hamlet. Tu trebuie să mă vindeci. N-o să fie decât atunci în viața mea bucurie. Voi, Rosencrantz și Guildenstern, urmați-l pas cu pas până la îmbarcare. Nu întârziați, se plece de îndată. Plecați! Tot ce privește această treabă e pregătit și sigilat. Deci, grabă! Aici, Ofelia. Pe
Cerilor zid, cum să-l cunoști, de-ți este mare. Draga mea, ce rost are acest cântec? Ai spus ceva? Ascultă mai departe. Acum el e mort și dus. La creștet el urmar i-au pus. Draga mea Ofelia, cu ciuciului pe nea curat. Stăpâne, vai, privește-o și ascult-o. Cu lacrimi trupul i-a udat și l-a culcat în groapă. Ce faci, drăguță doamnă? Bine, bine. Dumnezeu să vă aibă în pas. Se zice că Bufnița a fost odată fica unui brutar. Stăpâne, noi știm ce suntem, dar nu știm ce putem deveni. Să vă fie domnul oaspe în seara asta. Se gândește la tatăl ei. Vă rog, vă rog să nu mai vorbim despre asta. Dar când vă întreabă ce înseamnă, să spuneți așa: mâine Sfântul Valentin cu mota lumina, la fereastră am să-ți vin, să-ți fiu Valentina. Iată, Ofelia. Într-adevăr, să nu vorbesc cu păcat, cântecul are și un sfârșit. Că măiei mi te-ai jurat când pe jos eram, dacă nu-mi veneai în pat, său că te luam. De când e în stare aceasta? Da. Cred că va merge bine. Dar trebuie să avem răbdare. Dar nu pot să nu plâng, gândind că-l vor pune în mormântul rece. Fratele meu o să afle despre asta. Vă mulțumesc pentru sfatul vostru bun. Ei, să vină drăsura! Noapte bună? Noapte bună, dragele mele doamne. Noapte bună? Bine. Bine. Venim-i acesta, izvorând din moartea sărmanului ei tată. Ai, Gertruda, când vin necazuri, nu vin câte unul, ci în puhoi. Întâi veni omorul, apoi exilul fiului tău Hamlet, el însuși autor al surghiunirii. Poporul șușotește grozăvii de moartea lui Polonius, iar noi l-am îngropat ca niște ușuratici pe ascuns în taină. Oh, și sărmana fată cu minte adusă, minte fără care e omul animal doar. Acum, și asta pune vârf la toate, și fratele ei s-a întors pe ascuns din Franța și-și rumegă uimirea și durerea. Ba nu-i lipsesc nici muștele ce-i pișcă urechea cu urâte zvonuri despre a tatălui său moarte. Vorbe goale, învinuiri ce acuză în ochii lumii persoana mea. Măi, doamne, ce s-a aceste zgomote afară? Unde ne garda? Să păzească ușa! Ce s-a întâmplat? Salvați-vă, stăpâne! Oceanul revărsându-se pe malul, pământul nu-l înghite mai nevalnic decât la Ertes, corebenă ceasul. Helvețiana gardă, roata-i strigă, noi l-am ales! La Ertes fie rege!
Spart canaturile ușii. Iată la ierte să înaintează. Monarhul undei! Vă rog să mă lăsați! Cum vrei, stăpâne? Vă mulțumesc! Băziți, deci ușa bine! Rege ticălos! Redăm pe tata! La ierte, stăpânește-te! La ierte! Un singur strop de sânge de-aș avea el, mi-ar striga bastard! La ierte! Care-i rostul răzvrătirii? De ce ești mânios? Gertruda, lasă-l, prietene, vorbește! Unde-i tata? E mort. E mort, dar nu el l-a ucis. Și lasă-l să întrebe tot ce vrea. Cum a murit? Nu vreau să mă înșelați. La dracu jurământul de credință! La dracu și credința și virtutea de sfid, blestemul și puțin îmi pasă de lumea asta sau de cealaltă! Ce-o fi să fie? Vreau doar să-l răspund pe tatăl meu. Și cine te-a oprit? Doar voia mea și alt nimic pe lume. Așa! Acum vorbești ca bun copil și vrednic gentil om. Că nu sunt vinovat de moartea lui, de care sunt adânc îndurerat, se cade să înțelegi așa cum vezi cu ochii ziua. Laertes, doliul tău îl împart cu tine dacă îmi dai dreptul. Mergi acum și alege pe cei mai înțelepți prieteni ție să asculte și să judece între noi. Și dacă eu, de-a dreptul sau prin mână străină, am vreo vină în toate acestea, voi da regatul meu, coroana, viața și tot ce e al nostru în mâna ta în chip de răsplătire. Dar dacă eu n-am niciun amestec, nicio vină, îngăduie răbdarea ta, păstrează-o, căci sufletului tău vom ajuta să aibă cuvenita mulțumire. Fie și așa, căci felul cum muri, a îngropăciunii slujbă tăinuită, lipsită de podoabe, paloși, teme, fără vreun rit solemn și fără pompă, îmi strigă ca din cer și din pământ să ascult, să pot afla în felul acesta. Așa să faci, și acolo unde-i vina să lași securea ta căzând să taie. Te rog să vii cu mine. Sunt nevinovat, vei recunoaște. Prieten mă vei face, auzind acum cu o ureche nemințită că ucigașul bunului tău tată, Hamlet, voia de fapt să-mi ieie mie viața, dar să atingem rana. Hamlet s-a întors. Cum vei da dovadă că ești feciorul tatălui tău altfel decât în vorbe? Pe altar îl înjunghi. Mai nimerit îmi pare să-l îndemn la o ispravă ce-a dat acum în copt în mintea mea. Și n-am nicio îndoială că o să cadă și fără să provoace moartea izarăvă. Chiar mama sa nu va cunoaște cursa și o va crede o tristă întâmplare. Vă voi urma în tot. Doar dacă veți putea să faceți astfel ca eu să fiu unealta. Tu și el vă veți lupta. Vom pune rămășaguri. El, lăsător din fire și naiv, nu va privi atent ce fel de spades. Cu o mică înșelăciune, vei alege o spadă ascuțită și, stăpân pe ea, îi vei plăti tot. Da, așa voi face. Voi unge spada mea în scopul acesta cu un soare dată de un vraci. E atât de fără milă că-i de ajuns să zgâri pielea. Nici o blojală și nici un leac de ierburi descântate de cruda moarte nu mai pot să-l scape. Voi pune acest venin pe vârful spadei și doar atins sau scrijelit ușor, el va fi mort. Vom mai gândi la asta. Să chipzuim ce timp și ce mijloace s-ar potrivi mai mult cu scopul nostru. De nu va izbuti această cursă, mai bine nici să nu mai fi încercat. Deci planul lui îi trebuie și alt sprijin menit să intre în joc de cade acesta. Ia stai să văd. Vom pune rămășag pe capul vostru. Da, chiar așa.
Apoi de vă încălziți în timpul luptei și vi se face sete, iar te luptă în scopul acesta, da? El va vrea să beie. Ci pentru el voi ține o cupă din care de-o sorbi puțină, de scapă de vârful înveninat, tot va să moară și scopul e atins. Vai, stăpâne! Ia stai, ce scump? Stăpâne, vai! Dar ce s-a întâmplat, regină scumpă? Nenorocirii alte urmează. Laerte, sora ta s-a necat. S-a necat? Unde? Cum, regină? Căzu în plângătorul râu. Veșmântul se desfăcu, purtând-o încă o vreme ca pe nimfă. Ea îngâna atunci, neînțelegând primejdia, un cântec. Un cântec vechi. Parcă ar fi fost făptură născută și crescută doar în apă. Dar nu putu să ține mult veșmântul care, îmbibat și greu de apă, a tras-o spre fundul lămolos pe biata fată. Cu cântecul cu toți. Ofelia, te plâng prea multe ape. De aceea e deprisos să plâng. Dar astfel ne împinge firea chiar de mirușine. Când plânsul mistovi se va, atunci din mine slăbiciunea lunga voi. Adio, sire. Vorbele ar scoate de nu le-ar stinge această slăbiciune, vă păi de foc. Să-l urmăm, Gertruda. Mult m-am căznit să-i potolesc mânia. Mă tem că moartea asta îl răscolește din nou cumplit. De aceea să-l urmăm. Poate să fie îngropată creștinește femeia care și-a singură viață? Păi, cred. Așa că apucă-te de groapă. Judecătorul a cercetat și a spus că poate fi îngropată creștinește. Cum asta? Doar de s-a necat apărându-se. Așa o te poți. Să te mai întreb una. Dacă nu te țin curelele să-mi răspunzi, barem să o spui pe șleau. Dă-i drumul. Cine durează mai trainic decât zidarul, corăbierul sau dulgherul? Păi, ăla care face spânzurători. Asemenea construcție supraviețuiește la mii de chiriași. Îmi place mult că ai haz. Spânzurătoarea e bună, dar întrebarea e... Cum e bună? Mai încearcă o dată, mai încearcă. Cine durează mai trainic decât zidarul? Corăbierul sau dulgherul? Răspunde și lasă gruba, răspunde. Pe sfânta cuminecătură nu poate. Zău, nu-ți mai bate mintea de pomană că sună gol. Când cineva îți spune asemenea întrebare, tu să-i răspunzi că groparul. Da, casele durate de el durează până la ziua de apoi. Mai bine du-te la crâșmă și adă o cană de rachiu. M-am dus. Pe vremuri când iubeam, divin mi se părea. Când o strângeam la piept, credeam că lumea e a mea. Omul ăsta nu știe seama ce face. Când o strângeam cântă în timp ce sapă în mormânt. Obișnuința l-a făcut nepăsător. Că lumea bine zis. E a mea. A cui e groapa asta, Cumetrie?
A mea, domnule. Într-adevăr, a ta e, pentru că stai tu în ea. Dumneavoastră sunteți în afară, ei. Deci nu e a dumneavoastră. Pentru ce om s-a făcut afară? Pentru niciunul. Deci pentru o femeie. Nici pentru o femeie. Atunci aici cine va fi îngropat? Una care a fost femeie, domnule, dar pace sufletului ei, acum e moartă. De când ești gropar? E din toate zilele anului. Am început de atunci de când ultimul nostru rege, Hamlet, l-am vins pe Fortinbras. Cât e de atunci? Nici asta nu știu. Oricare prost poate să spună. Asta a fost chiar în ziua în care s-a născut tânărul Hamlet. Era de nebunii și a fost trimis în Inglaterra. Trage. De ce a fost trimis în Inglaterra? Fiindcă era smintit. Și că trebuie să intre acolo mințele în cap. Dar dacă nu intre, atâta pagă. De ce? Păi acolo nu să se bage de seamă, că acolo toți sunt la fel de țicniți ca și el. Uite o hârcă. Asta a stat îngropat aici 23 de ani. A cui a fost? A unui păcătos nebun. A cui credeți că a fost? Habar nu am. Lua larciuma de zărghiț, că mi-a turnat într-o zi în cap o sticlă de vin de rin. Acest craniu, domnule, a fost al lui Yorick, bufonul regelui. Acesta? Da. Acesta. Ia să-l văd. Da. E sărmane, Yorick. L-am cunoscut, Horatio. Era un băiat cu mult haz și cu o fantezie minunată. M-a dus în cârcă de mii de ori. Și acum, iată-l cum apare în ochii mei. Aici erau buzele cu care m-a sărutat nu știu câte ori. Unde ți-s glumele acum? Tumbele, cântecele. Hai, du-te-n atacul, doamnei mele. Și spune că și dacă își va pune vopseaua groasă de un deget, tot aici va ajunge. Fă-o să râdă de asta. Ei, dragul meu, Horatio, crezi că Alexandru cel Mare a arătat tot astfel în pământ? La fel, stăpâne. Și de ce închipuia noastră n-a urmărit țărâna nobilă a lui Alexandru până când o va găsi astupând o gaură de butoi? Asta ar însemna să privești lucrurile într-un fel cam curios. Pe regea mea, deloc. Dar le poți urmări cu sfială, ținând seama de probabilități cam astfel. Alexandru a murit, Alexandru s-a ales praful. Praful este pământul, este lut. Și de ce din acest lut în care el s-a prefăcut nu s-ar putea face un dop pentru un butoi de bere? Vezi? Lutul lui ce înspăimânta o lume, tencuie zidul, vântului se opune. Dar liniște, vine regele, regina curtea. Dar pe cine îngroapă cu un tipic atât de prescurtat? E vreun sinucigaș, e așadar vorba, pe semne cineva de mare vază. Să ne ascundem și să ne uităm. Slujit am cât ne-a fost îngăduit, căci moartea e stârnită bănuială, iar fără voia regelui ce a înfrânt canonul legii, ar fi zăcut în groapă neprohodită până la judecată. I-am dat totuși cununa feciorelnică și am adus-o cu toată procesiunea la groapă.
Alt nimic? Nimic mai mult la Herpes. Ar fi să pângărim serviciul morții de a îngropa o ca pe duși în pace. În groapă atunci o puneți. Din trupul pur răsară viorele. Crud, popă, sora mea va fi un înger când tu vei horcăi în iad. Ofelia! Curate flori, pentru curata floare. Adio! Speram să fii soție lui Hamlet și să-ți presar pe tale în patul nunții și nu-l mormânt. Întrăit blestem de 10 ori să cadă peste capul aceluia cărui faptă crudă o aruncă pe ea în nebunie. Opriți famentul! S-o mai strâng la piept. Pe viu și mort zvârliți acum țărâna. Cine e acel ce cu atâta foc jenește că răcnete listelele opresc? Te întreabă, Hamlet, prințul de Anemarcii. Spurcatul suflet, diavolul ți-l e! Nu te rogi bine! Fii bun, ia mâna de pe cât eu. Deși nu-s furios, ceva e în mine primejdios de care să se teamă înțelepciunea ta. Ia-ți mâna, ia-o! Opriți-i! Hamlet, stăpânule, nu te liniștește! Ofelia, am iubit-o. A 40.000 de frați iubire, nu-i câta mea. Ce faci tu pentru ea? La Ertes e nebun. Pe cer, lăsați-i! Vii să jelești aici și mă înfrunt sărind în groapă aici. Vrei să te îngropi cu ea? Și eu vreau asta! Țiptul, răcnesc și eu! E nebunia. Așa la pucă și-l muncește vreme, apoi deodată, blând ca o porumbiță, când puii ies din nou, se reîntoarce în tăcerea sumbră. Laert, ce ai cu mine? Te-am iubit mereu. Dar n-are importanță. Hercule însuși tot n-ar putea să facă acum nimica. Tot latră javra! Miorlă-i pisica! Te rog, prea bun Horatiu, urmează-l. Majestate. Ai răbdare la Ertes. Cum ți-am spus aseară, spre al său deznodământ voi duce lucrul. Dar până atunci cuvine se răbdare. Precum ți-am povestit, iubite prietene, niște pirați ne-au abordat corabia, scăpându-mă de moartea în Inglaterra. Nu crezi, Horatio, că sunt dator să pedepsesc cu brațul meu pe cel ce a omorât pe regele meu și a pângărit pe mama, pe cel ce a stat între nădejdea mea și tron și a întins o cursă vieții mele cu atâta viclenie? Nu-i drept, oare? Și n-aș fi bun de-o sânda cea de veci să las un vierme de asta în trupul meu să roadă mai departe. Tăcere. Cine vine? Înălțime, binevenită fie vă înturnarea. Vă mulțumesc mil. Scump stăpân, dacă înălțimea voastră îmi va da răgaz, vă voi comunica ceva din partea majestății sale. Voi primi acestea, domnule, cu toată agerimea spiritului. Parcă nici nu știu cum să vă spun, stăpâne. Însă majestatea sa m-a rugat să vă aduc la cunoștință că a pus un mare rămășac pe capul vostru. Domnul meu, iată despre ce e vorba. Regele a pariat că într-o duzină de atacuri de spadă, la Ertes nu o va întrece cu mai mult de 3 lovituri. La Ertes a pariat pe 9 din 12. E legată la o încercare imediată dacă înălțimea voastră îi va răspunde. Domnul meu, eu am ieșit să mă plimb în această sală, cu voia majestății sale. Aceasta e ora mea de odihnă. Dar să fie aduse spadele și dacă acest gentil om este de acord și regele își va respecta hotărârea, eu am să încerc să-i câștig rămășagul, de voi putea. De nu, n-am să câștig decât rușine și lovituri. Să repet răspunsul vostru întocmai. Întocmai, domnule, și cu toate înfloriturile care stau în firea mea. Mă recomand înălțimii voastre ca supus servitor. Altumitare. Face bine că se recomandă singur. Nimeni altul nu s-ar încumeta să facă. Ăsta se ploconea și sfârcului înainte de a suge. Astfel el și mulți alții asemenea lui, cu care se împodobește veacul nostru murdar, a prins tonul timpului și obiceiurile superficiale ale lumii. Un fel de spumă care îi poartă prin ideile cele mai banale și mai zvânturate. E de ajuns să sufli,
și bășicile se sparg. Alteță, poftiți în sala mare. Majestățile lor, regele și regina au și venit. Într-un ceas bun. Regina dorește să-i spuneți lui Laertes câteva cuvinte prietenoase înainte de a începe. E bine că se gândește să-mi dea povețe. Alteță. Ai să pierzi acest rămășac, stăpâne. Nu cred. De când Laertes a plecat în Franța, m-am exersat mereu. Am să câștig cu loviturile date înainte. Nu poți să-ți închipui ce simt în inimă. Dar nu-i nimic. Cum nu, stăpâne? Doar o prostie. De fapt, e o presimțire care ar tulbura o femeie. Dacă mintea voastră e împotrivă, ascultați-o. Eu am să le ies înainte și am să le spun că nu vă simțiți prea bine. Nu, nici de cum. Sfidez prevestirile. Nici o vrabie nu cade fără voia providenței. Dacă trebuie să fie acum, nu va fi altă dată. Și dacă va fi altă dată, nu va fi acum. Totul e să fii pregătit. De îndată ce omul nu știe ce părăsește, de ce n-ar părăsi și acum? Fie ce-o fi. Vino, Hamlet, și primește această mână lui Laertes de la mine. Mă iartă, domnul meu, că te-am jignit. Și iartă-mă cum iartă un gentilom. Tot ce de față știu și ai auzit și tu că s-a pedepsit cu o rătăcire grea. Tot ce am făcut și care ți-a trezit pe drept mânia, o spun aici, a fost doar nebunia. Deci, domnul meu, în fața adunării mă dezvinovățesc de orice ce intenții rele. Și în gândul tău, mărinimos, mă iartă că am zăvârlit săgeata peste casă, rănind un frate. Doamne, sunt păcat în suflet, deși el mă îndemnă la răzbunare. Totuși, pentru onoare, nu vreau nicio împăcare până când meșteri mai vechi, cu cinstea nepătată, nu o să-mi spună că și odinioară putea să fie o astfel de împăcare. Dar până atunci, primesc iubirea voastră și, nedisprețuind-o, cred întrânsa. Cu drag primesc întrecerea frățească. Aduceți spade. Începem. De spadele, Osric. Nepoate Hamlet, cunoști rămășagul? Îl cunosc, stăpâne. Știu pe cel slab, l-ați spărtinit la puncte. N-am teamă, vă cunosc, dar el e meșter. De aceea ți-am dat puncte înainte. Prea grea e spada asta, așa de alta. Îmi place asta. Sunt la fel de lungi? Bineînțeles, stăpâne. Să mi se pună cupele pe masă. Majestate. Și dacă Hamlet l-a atins la prima sau la a doua lovitură, sau dacă răspunde bine la a treia, să tragă toate gurile de foc. În sănătatea lui bea suveranul și în cup arunc o perlă și mai scumpă decât acea de patru regi purtată în coroana Danemarcii. Dați-mi cupa. Vreau să vorbească trâmbițelor toba, iar trâmbițele tunurilor, care se anunțe cerul, cerul apoi pământul, că regele bea-n cinstea lui Hamlet. Începeți, iar arbitrii se ia seama. Să începem, domnul meu. Să începem. Una! Nu! Să auzim ce spun arbitrii. Da, într-adevăr, a fost atins odată. Da? Bine. Haide iarăși. Stați! Dați-mi de băut. Privește, Hamlet, aceasta-i perla ta. În cinstea ta, duceți-i cupa. Să termin repriza. Puneți-o la o parte. Haide iar! Atins din nou! Atins, într-adevăr! Va câștiga feciorul nostru. Ia, Batista mea, și ștergeți frunta.
Dau în cinstea ta. O, bună, doamnă. Să nu bei, Gertruda. Mi-e sete, bun stăpân. Te rog, iertare. Cu păcă o treabă, prea târziu. Eu nu beau încă, doamnă. Hai pe urmă. Vin, o să-ți șterg fața. Doamnă, pentru repriza treia. Ce faci? Haide, te rog, lovește cu putere. Cred că mă consider țânc. Așa crezi, doamne. Atunci, angaje. Nimic de nicio parte. Hai, ia seama! La ierte s-a împuns cu spada otrăvită. Spada ta! E ascuțită? La ierte e dezarmat. Ia spada mea! Doamne. Și-au schimbat spadele. Să începem iar. Dar despărțiții s-au întărătat. Vai, Hamlet l-a rănit pe Laertes cu același oțel înveninat. Sunt amândoi răniți. Ce ai, stăpâne? Ce ai, Laertes? Ca un sitar m-am prins în lațul meu. O să ric. Stăpâne. Sunt mort prin chiar trădarea mea. Ce-i cu regina? A leșinat văzându-vă în sânge. Nu, băutura, scumpul meu, Hamlet, e băutura otrăvită a fost. Ce mărșăvie! Să se închidă ușa! Trădare! Dar unde e trădarea? Aici e Hamlet! Hamlet, și tu mori. Pe lume nu e vrac să te mai scape. O jumătate ceas mai de viață. Tu ai în mâini unealta trădătoare cu vârful otrăvit. Otrăvit? Ticăloșia s-a întors în contra mea. Privește, zac și niciodată nu o să mă ridic. Regina e otrăvită. Mă sfârșesc. Și vinovat e regele. Vârf otrăvit. O travă. Atunci fă-ți datorie! Înfiște-mi, rege, spada! Sunt doar rănit, prietenul dor! Iată, dar nestricat și ucigaș! Golește cupa, perla ta-i acolo! Mergi după mama, bea și piei! Și-a meritat-o. O travă singur el a pregătit-o. Să ne iertăm, o nobile Hamlet, ca moartea mea și-a tatei să nu cadă asupra ta și nici a ta asupra mie. Te izbăvească cerul. Te urmez. Eu mor, Horatiu. Bun rămas, regina. Voi, care tremurați și sunteți paliți, muți martori ai acestei întâmplări, timp de aș avea, dar moartei teme cerul grăbit cu prinsul ei. V-aș spune totul. Dar fie și așa. Eu mor, Horatiu. Iar tu trăiești. Vorbește despre mine și fă-mi dreptate pentru cei ce nu știu. Oh, bun, Horatiu. Ce renume prost în urmă las. Te mai ținut în sufletul ți vreodată. Lipsește-te un timp de fericire. Și în lumea aceasta aspră, du-ți durerea. Povestea mea, să poți istorisi.